Vin sărbătorile de iarnă și oamenii se grăbesc să facă cumpărăturile necesare, chiar dacă buzunarele le permit doar strictul necesar. Care sunt prețurile produselor alimentare în piața Glodeni? Aflați în reportajul următor. Roșiile și castraveții pot fi procurate la un preț de 23 de lei, citricele 20 de lei, produsele agricole ca cartofii, morcovi, sfecla roșie și ceapa sunt în jur de 4-6 lei. În ajunul sărbătorilor, oamenii sunt mai mult cointeresați de procurarea jucăriilor și a bradului de sărbătoare. Ceea ce se referă la produsele alimentare, oamenii se aprovizionează doar cu strictul necesar din cauza lipsei finanțelor. Bomboane, turtiță. Cum vi se fac prețurile în comparație cu anul trecut? Drept să vă spun, n-am observat diferență mare. Procurăm, de vine să vedem și asta. Și cum vi se fac prețurile? Cam mari. Ați observat o reducere ceva înainte de sărbători sau nu? Nu. Cărnați, brânză, ouă, carne. Cum vi se fac prețurile în comparație cu anul trecut? Foarte mari. Deci electoleac. Cum vi se fac prețurile în comparație cu anul Mari, trecut? mari. Dar este diferență dintre prețurile de acum o lună? Și acum? Este, сымте. Самое главное картошка у нас и та дорогая. Неважно, что купить за нашу зарплату. Как вам цены на рынке? О, не очень сложные цены у нас. Есть какие-нибудь скидки перед Рождеством? Перед праздником? У нас еще на базаре скидок еще не видела. Оно все больше с каждым днем дорожает, но не уменьшается. Așa câte puțin de toate. Cum vi se fac prețurile? Mari. Ați observat vreo reducere ceva înainte de sărbători? Care reducere? Creștere! În această perioadă a anului, în orașul Glodeni funcționează doar o singură piață agricolă, iar cumpărătorii nu au o mare varietate de prețuri și produse la alegere. Plus la aceasta, în piața centrală nu sunt create condiții pentru realizarea fructelor și legumelor. Din cauza temperaturilor scăzute, unii vânzători de fructe și legume își realizează produsele în încăperi închise. Marina Lazar, Mihai Moldovanu pentru